Salut! Ole! Ce căcat vă jucați? Ce fel de joc de acțiune e și ăsta? Mortal Kombat sau ce? Doamne ferește, i-a resetat Windows-ul. Nu e ziua ta norocoasă. Ole! Încă o dată. Joacă așa, de chill. Și eu aș striga. Hai, acum e momentul tău. Du-te tare după oricare. L-a prins ca pe un pepene. Deja e ceva personal. Și normal să fie amețit. Aoleu, din nou pe același. Lăsați-l mă că nu știe nici cum îl cheamă. Câine bătrân, evit efectul de respingere. Concluzia vieții. Dacă te crești deștept, întotdeauna o să fie cineva mai deștept ca tine. Hai, dați-i și la celălalt să nu scape. Te-am futut. Salut!